bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când Halil Ibrahim a fost întrebat în direct ce ar face dacă i-ar sosi ziua anunții, nimeni nu și-a imaginat că un răspuns atât de simplu ar putea aprinde atâtea emoții. Fără să stea pe gânduri, cu seninătatea sa caracteristică, Halil Ibrahim a răspuns: "Nu voi părăsi platoul fără să-i fac cafea." A fost o afirmație directă, dar a căzut ca o bombă de tandrețe printre urmăritorii săi. Ceea ce a făcut ca acel moment să fie special nu a fost doar ceea ce a spus, ci și felul în care l-a spus. În cuvintele sale era o promisiune ascunsă, un semn de iubire tăcută. Și când privirea lui s-a întâlnit cu a lui Slatirkoglu, lumea a părut să se oprească pentru câteva secunde. Slatirkoglu nu a fost nevoie să spună nimic. Zâmbetul pe care l-a afișat, discret și plin de emoție, a fost suficient pentru a da scenei o nouă dimensiune. A fost un moment intim în mijlocul expunerii publice, o secundă de conexiune reală pe care fanii au interpretat-o ca o nouă promisiune între cei doi. Tăcerea lui Slatirkoglu a vorbit mai tare decât orice cuvinte, iar înclinarea ei din cap în timp ce îl privea direct în ochi era ca și cum ar fi semnat un acord invizibil. Pe acel platou de televiziune s-a scris un nou capitol într-o poveste pe care, deși nu a fost declarată oficial, toată lumea o consideră adevărată. Comentariile de pe rețelele de socializare au fost imediate. "S-a promis din nou ceva", a scris un fan. Altul a adăugat: "Cine mai vrea o iubire în care să-ți promită cafea cu atâta tandrețe?" Pentru că, în cele din urmă, nu a fost doar o simplă cafea. A fost un simbol, o mică acțiune care spunea totul. Promisiunea de a fi acolo, de a-ți păsa, de a mă ocupa de detalii. Și mai presus de toate, de a o face cu iubire, fără ca nimeni să întrebe. A fost o declarație domestică de iubire veșnică. După program, întrebarea care plutea în aer era inevitabilă: va fi așa și în viața reală? Nimeni nu a avut un răspuns clar, dar mulți au fost de acord că nu era necesar. Pentru că Halil Ibrahim nu a spus nimic altceva, dar zâmbetul său, cel care a apărut imediat după promisiunea sa, a spus totul. Era zâmbetul cuiva care nu doar își imaginează viitorul, ci îl simte foarte aproape. Al cuiva care nu se teme să-și arate dăruirea, chiar și în cele mai banale gesturi. În cultura turcă, a face cafea pentru partenerul tău nu este doar un act obișnuit. Este un ritual înrădăcinat în tradiție, tandrețe și respect. Menționarea acesteia de către Halil Ibrahim ca primul său act după căsătorie a fost văzută ca un gest profund romantic. Nu cafeaua în sine este cea care emoționează, ci ceea ce reprezintă ea, dorința de a servi, de a dărui, de a începe fiecare zi cu o demonstrație de iubire. Și faptul că acest lucru a fost spus public, în fața a mii de oameni, îl face și mai semnificativ. Slatirkoglu, la rândul ei, nu a făcut nicio declarație ulterioară. Mulți au observat însă că a distribuit o poveste pe rețelele sale de socializare la scurt timp după spectacol, în care prezenta o ceașcă de cafea și o inimă albă. A fost o coincidență? Un răspuns tăcut? Adevărul este că urmăritorii ei au interpretat-o ca un da. Ca un răspuns delicat și poetic la o promisiune făcută cu simplitate, dar și intensitate. Un alt simbol al acelei complicități care pare să crească zi de zi. Acest moment se alătură unei lungi liste de semne care, deși nu s-au transformat niciodată într-o confirmare oficială, construiesc o narațiune puternică între cei doi. De la privirile lungi la tăcerile confortabile, inclusiv acele zâmbete care apar doar atunci când există adevăr în ceea ce se simte. Halil Ibrahim și Slatirkoglu au transformat fiecare apariție împreună într-un limbaj propriu, pe care doar cei care știu despre iubire îl pot înțelege. Pe platourile de filmare, cei care lucrează cu ei confirmă că chimia lor este incontestabilă.
nu doar joacă, trăiesc fiecare scenă cu o intensitate care uneori depășește ficțiunea. Unii tehnicieni din echipă asigură că adesea nu este nevoie să se repete scene romantice, deoarece conexiunea este atât de autentică încât totul curge într-o singură dublă. Și asta nu este ușor de falsificat. Această naturalețe se obține doar atunci când există o bază reală. Ceea ce face ca această poveste să fie specială este tocmai normalitatea ei fermecătoare. Nu există gesturi mărețe, nu există declarații bombastice. Există detalii. O cafea, un zâmbet, o privire. Și acolo își găsește puterea iubirea adevărată. Nu are nevoie de lumini sau decoruri. Are nevoie doar de prezență și adevăr. Iar Halil Ibrahim a dovedit-o cu o ceașcă imaginară și o promisiune publică. Fanii, loiali și intensii, au început deja campanii pe rețelele de socializare cu expresii precum diez cafeaua Halilului și diez promisiunea dragostei. Unii au început chiar să recreeze cești personalizate cu fraza pe care a rostit-o în emisiune. Pentru că atunci când un gest atinge inima, devine colectiv. Devine o inspirație, un mod de a visa. Și exact asta a realizat acest cuplu neconfirmat, să facă mii de oameni să viseze. Pe măsură ce zilele trec, tot mai multe instituții media fac eco acestei afirmații. Emisiunile de divertisment, site-urile web ale celebrităților și chiar reviste de modă au început să analizeze gestul. S-au scris articole despre cum o ceașcă de cafea poate însemna atât de mult atunci când vine de la cineva drag. Și cum un simplu gest poate spune o poveste pe care nici măcar 1000 de cuvinte nu ar putea o transmite cu atâta precizie. Halil Ibrahim a demonstrat încă o dată că farmecul său nu constă doar în talentul actoricesc, ci și în sensibilitatea sa emoțională. Că nu se teme să vorbească despre sentimente. Că găsește loc pentru romantism în viața de zi cu zi. Și că, dincolo de imaginea sa de idol, există un bărbat care crede în ritualurile iubirii. Sila Tircoglu, în tăcerea ei elegantă, a răspuns fără a fi nevoie de fraze. Pentru că uneori un zâmbet susținut are mai multă putere decât un întreg paragraf. Și când acel zâmbet este îndreptat către persoana care tocmai a făcut o promisiune, mesajul este clar. Există reciprocitate. Există înțelegere. Există ceva care depășește scenariul. Ar putea fi această cafea o premoniție a unui viitor împreună? Nimeni nu poate confirma încă. Dar cei care au urmărit această poveste de la început simt că totul se aliniază. Că fiecare gest, fiecare frază, fiecare apariție comună țese o poveste care ar putea avea un final foarte fericit. Sau mai degrabă, un început. Dragostea, la urma urmei, se manifestă în lucrurile mici. În gesturi sincere. În ritualuri zilnice care devin eterne. Și când cineva promite să facă cafea cu acea dulceață, ceea ce spune de fapt este: voi fi alături de tine în simplu, în cotidian, în real. Și asta, fără îndoială, valorează mai mult decât orice bijuterie sau declarație grandilocventă. În lumea divertismentului, unde totul este adesea efemer, aceste promisiuni blânde și profunde sunt cele care își lasă amprenta. Cele care rămân. Cele care, poate într-o zi, vor fi amintite ca începutul a ceva măreț. Pentru că fiecare mare iubire începe cu o privire și, uneori, cu o ceașcă de cafea servită cu inima. Pascali.